Și asta zice, mă, Gianni, mai întreabă-mă o dată. Asta zice, nu, nu, bai, mai întreabă-mă o dată că te bat. Întreabă asta și ce crezi că zice ea? Mm. Da! Zi-mă dacă e sănătoasă la cap. Dar măcar a zis da. Bă, fetelor, eu m-am gândit bine. Eu am zis așa, bă, eu când doi muri, eu vreau să scrie pe crucea mea în felul următor. Aici odinește un om care l-a omorât doi proști. Două puncte. Gianni și Dorel. Și după aia să continue. Și ei străiește, bine mersi, toată viața. Că eu nu mai pot cu ăștia, mă. Deci nu mai pot, mi-a ajuns până aici. I-am explicat lui prostul ăsta la Gianni. Bă, Gianni, bă, ăsta nu e un plan bun, bă. Bă, că stai, că să vezi, că o fi, că o pății. Nimic, mă, omul zid, n-ai cu cine să vorbești. Da, mă, da, a, Gianni măcar are combinații tot timpul în cap. Una mai proasă ca alta. Dar la Gianina nu mă așteptam, pe cuvântul meu de onoare. Ea știe ce are de gând Gianni să facă? Pe cum dracu să nu știe, bă, dacă eu eram de față când i-a zis, i-a explicat tot planul. Ia-i Gianni frumos, uite, bă, cu căminul, cu micii, cu nunta, da, și cu darul, cu drea să ia. Mm. Bă, când a auzit asta, a început să facă ca toți aia. Bă, din nenorociți, din prost, nu l-a scos, dar urla, făcea rău de tot. Păi și n-avea dreptate? Păi ăsta când a văzut că face asta urât, a și plecat. A zis, bă, eu mă duc când de asta cărămida în cap, dreacul lămân pe aici, ia-l-alt. Stai, mă, că nu înțeleg. Gianina vrea sau nu vrea? Păi nu, că ea nu vrea când ne-a explicat ăsta planul. Dar după aia, după ce a plecat Gianni, cine credeți voi că a convins-o pe asta că e bine? Aveți o singură încercare. Dorel. Mergi în final. Ăsta e răspunsul corect. Normal că prostul de Dorel. Că s-a apucat ăsta să-i zică ei că uite, bă, luați-vă ca să mă înfiați pe mine, ca să vezi. Ce, mă? Da, mă, da, ce ai auzit. Adică Gianina și Gianni să-l înfieze pe Dorel? Exact. Gianni cu Gianina tata și Dorel fiu, ca să înțelegeți voi, deci aici e bombă cu trin totul lume. Ce să mă? Dar de ce să-l înfieze, mă? Păi că a făcut el un plan, Dorel cu Gianina, care să-l înfieze pe el, care a zis așa, bă, eu vreau să mă înfieze ăștia, că fiți atenți, la divorț, ce s-a gândit ei? La divorț, când îi întreabă judecătorul pe copil, da, cu cine vrei, mă, copilule, să rămâi? Da. Și el zice, cu tati, cu tati, care tasul e Gianni, înțelegi? Da. Ca să rămână. Asta e planul lor, al lui și al lui Gianina. Păi de ce? Păi ca să ia Adidas și ăla, care ăla nu știu ce Adidas de-i place lui, și el să ia Adidas și lui Gianni. Asta e planul lui și al lui Gianina. Adică pentru Adidas, mă? Da, mă, da. Păi și lui Gianina ce iese? Lui Gianina a zis ăsta că îi cumpără o bicicletă ceva, de o bicicletă de asta, că a zis că de-aia strânge prostul bani acum. Să ia bicicleta lui asta, că a zis, bă, cât strâng eu plus darul de la nuntă cu nu știu ce, să ia bicicleta lui asta. Bobiță, Dorel ți-e frate tu. Cu Gianni te știu de o viață. Nu poți să stai pe bar așa că îi vezi atât de tâmpiți. Băi, da, eu am avut un porumbel. Tu știi că am avut un porumbel? Ce porumbel mare am avut. Da, la purcănat, cu de așa făcea. Deci, într-o zi pe aici, pe la cârciu, eu nu știu ce dracu era, văd un porumbel, bă, da, și un tâc așa, așa, de o gheruță, îl iau când mă uit, avea un zgaibă ceva la un piciorul și l-am luat, am tăiat arepile să nu zboare și am început tratament. Îi băgam, bă, aspirină, bă, piramidon, bă, nu știu ce. După aia, fie aia că nu mânca, nu mânca de la tratament, orică ceva, colică, dracu să-l ia. Și am început, deschideam ciuculețul mic și băgam în cioc acolo câte o grăunță de grâu, de nu știu ce, că refuzam mâncarea, zai seama. Și după aia, apă îi dădeam, nu bea al dracu din, îi dădeam din gurița mea, eu în cioc așa, bă, am mâncat. S-a făcut bine, s-a umflat grâul în el, n-am mai avut gaiba la picior, s-a făcut porumbelul bine. M-ai înțeles? Uh-huh. Zic că hai să-i dau drumul, să ducă la măsa și la tasul. Și i-am dat drumul la porumbel. Bă, nu ziceți că după aia n-am mai scăpat de el? Deci unde mergeam eu și porumbelul deasupra mea? Bă, deci cum să spun eu, dormeam la 6 dimineața în geam. Cine dracu fi, bă, când mă-i porumbelul? Mi-e foame. Bă, ești disperat, du-te la măta și la tactul că te-am făcut bine. N-am mai scăpat de el. Dar asta e una. Ce mă deranja pe mine cel mai tare? Că mă puneam și eu pe prispă acolo, îmi tăiam și eu o șuncă, o brânză să mănânc. Bă, fix în capul meu se căca porumbelul. Deci unde mă puneam eu să căca acolo? Așa ești cu Dorel, nu mai râde. Că Dorel la fel e, ăsta e porumbelul ăsta. Deci când ți-e lumea mai dragă, se cacă în capul tău și îți face una de nefăcută. Că aia zic eu, Dumnezeu are mai multă grijă pe lumea asta de proști și de porumbei. Bună ziua, maică! I-ați văzut cumva pe Gianni și Gianina? Nu mai râde, stați să vedeți că aici e altă speță. Să rămână, mamaie! Dar ce treabă ai vre cu ei, că eu nu i-am văzut. Am auzit că se însoară. Am un cadou pentru mine. Îmbrăcat așa. Aspirul nu te băga. Ți-a zis povestea cu porumbelul. Da. Vezi că dacă te bagi cu porumbelul, se găinețează în capul tău. Prima mai, dar ce cadou ai pentru tinerii în surățe aia?
Uite, un măr. Auzi, băi, dar se vei cu vrăjitoarea aia din albă ca zăpada. Semăn, nu? Păi dacă suntem surori. La același spital? Ai zis ceva, maică? Lasă așa, auzi, bre, dar mărul e cam poveste? Nu știu, mamă, că n-am citit povestea. Adică mărul e otrăvit? Păi de ce să fie otrăvit? Ce-am eu cu săracul băiat? Vai, ce mere ca lumea! Cât e vrei chilul de mere? Nu e maică de vânzare, e de cadou. Nasol, aveam o poftă de mere. Bă, voi știți cum s-a deghizat Robin Firicel, mă? Deci fii atent cu totul, mă, cu mustață, cu totul. Deci zici că era el, mă. Și cu mușchi. Deci și mușchii avea la fel, mă. S-a deghizat Robin Firicel, mă? Da, mă, nu m-am întâlnit cu el acum. Mi-a dat, o bucată de nici nu știu cât am dormit. Deci mi-a... Bă, băiuță, spune mă, nebuna asta, că nu vreau să mă mai însor, mă, că pe mine nu mă înțelege, mă. Bă, nu mă interesează, mai cerum, mai cerum, mai facem nunta. Na, mă, uite, de ce nu mai vrei, mă? Și dar la ce să mai fac nuntă, mă, dacă nu vine nimeni? Pe așa muzică tare și cu mici pot și acum ești nebun la cap. Cum adică nu vine nimeni? Nu vine nimeni, uite așa cum ai auzit că am să le dau bani și că să le dau banii pe datorie și după aia vine. Ia mai dă-i dracu, mă, pe mă, face ei pe mine la bani, de când? Bă, Gene, dar eu vin și așa, cu tot cu datorie, că și mie ai să-mi dai vreo 4 milioane. Pe cuvântul tău că vii. Nu că pe Dalida nu chem eu. Na, Dalido, ți-a zis că să găinățează porumbelul în capul tău dacă te bagi. Eu am stat toată ziua cu undița în apă și am prins și un pește. Tu ce faci, măi, dai drumul? Ce pește, mă? Ce Hai pește? Hai capul meu. Mă, bobiță, dă-mă și mie 8 milioane până la salariu, mă, știi, dă-o înapoi. Nu dau niciun babu, pleacă drept. Și eu vreau să-mi iau aro. Ți ții pe dracu să mai n-auzi, mă, că nu vine nimeni la nuntă, ce-ai sufletul bani? Bă, băbiță, spune și tu că combinația asta cu nunta, că după aia ne umplem de bani, că după aia divorțăm, pică, mă, că nu sunt clienți. Dar ce mă bași pe mine în asta, mă, nu e treaba ta? Dar tu ce ai, mă? Maică, adică vreți să faceți nuntă ca să faceți bani? Da, bă, stai liniștea că nu te mai băgai, iau tu. Păi nu e bine, maică. Cine zice? Codul civil. Articolul 225, căsătoria în alte scopuri decât a întemeia o familie, este lovită de nulitate absolută. Adică nu se pune maică și mai face și pușcărie, mă. Ia auzi, mă, pușcărie! Da, cine ești, matabre, de știi toate astea până la urmă? Cine sunt, mă, maică? Ia ajutați-o pe mama. Sunt eu, Robi. Ia uite, mă, era el, mă! Bate! Apărătorul legii și al dreptății. Stai, mă, tu nu erai Firicel mai devreme, mă? Ce vorbești, mă? Ți-am zis că am profesori buni. Ca lumea de tot ești. Băbițe! Ei! Pot să fac și o bicicletă așa, te încârci, mă, că mie că mă fură ăștia afară. Da, mă, bag-o, las-o acolo lângă masă. O mai vrei, mă? Dă-mă 8 milioane, mă. Ești dracu de aici, mă. Nu mai vreau, mă, că nu mai am niciun ban. E bicicleta pentru mine? Da, mă, dar a apucat să o iau ăsta înaintea mea și na, eu ce să mai iau? A, atunci o iau eu, dacă nu are o măcar bicicletă. Păi și dacă iei bicicletă, nu te mai măriți? Nu se mai mărită oricum, mă, că nu mai iau eu. Te iau eu, a? Te iau eu, da, facem nuntă, de-aia, Gianina, ca lumea, nu contează cât bani luăm la ea. Mai bine bicicletă. Mai mulțumim, dacă ai pierdut, eu ți-o fac cadou. Ai, mersi! Eu ți-o fac cadou, că la, dacă mă uit în spate așa, eu pe felia ta am fost eu pe plus. Și de cât se mai vine când te-ai insula cu ăsta, că cădeai din la câmpuță. Ardilesle, nu vrei tu un măr? Bă, și ce bun e! Ba da! Mă, dar tu, să-ți depunești în bravo! Ce-ai pus mâne, norocitule, în mărul azi? Eu? Nimic? O să-și dea el seama după o săptămână când se trezește. De la câte somnifere i-am băgat acolo, doarme lat. Jenny, eu îl făcusem special pentru tine. Dar dacă nu te mai măriți, nu ți-l mai dă. Ia uite, ce nebun e ăsta. Nebun, mă. Ia aici, mă, ce faceți? Vă mai luați, mai faceți nuntă, ceva? Și mă, n-ai înțeles, mă, că e pag, bă, ce? Nu există așa ceva, mă. Și eu am bicicleta, gata. Dar și eu vreau adică așa roșia lui Jenny. Dar ce, mă? Ca să-i arunc, mă, că mă enervează, mă. Tot timpul când vii cu ei, ai talpa aia, că nici nu e original.
Deci când intri pe aici, nu mă urme la mă pune ăsta să spăl toată ziua după tine. Păi și de ce n-ai să așa mai temul, mă, că ți-i dă damage de mână, oricum vreau să scap de, că de la o vreme mă ustur ochii de la ei, nu știu ce. Păi ia gata, mă, e toată lumea fericită, mă. Da, bravo. Bă, ce să mai, mă, ce ți-am zis eu, Aspirină? Dumnezeu are grijă de proști pe pământul ăsta, mă, le rezolvă și pune bine pe toți, mă, cum trebuie, mă. Uite că ce s-a întâmplat. Mam, Sam, cred că i-am dat mărul greșit lui Ardile. Să punem și voi o păturică pe mine, că sunt mai friguros. Iar s-a deghizat în somn acum! Hai, meu! Ești tare de tot, mă, Romi! Nu se spală acum! Țara o arde pe comedie și pe canalul nostru de YouTube. Abonează-te și râzi românește cu Las Fierbinți!